Farua nu joacă rău. Gică Hagi are o mare problemă, zic eu. Jucătorii, din ce mai 10, 8, 9 jucători au avut convocați pe la loturi, la tineret și la echipa mare. Nu au făcut o pregătire centralizată cu restul lotului. A fost timpul foarte scurt. De acord, de acord. Și vezi, ei suferă, vor suferi, zic eu, la acest joc. Să sperăm că până miercuri, când vor juca în Champions League, lucrurile se vor regla puțin. Eu cred că pentru Hagi, acest joc te fie cu mare grijă tratat, pentru că un trofeu, sigur, e important, contează, l-a mai câștigat toată trofeul ăsta, dar jocul de miercuri poate fi un fel capital pentru următorul an al Farului, în partea financiară. Și nu știu dacă va juca cu cea mai bună formulă, dacă va risca cu toți jucătorii care n-au făcut pregătirea. Alibex este un jucător care nepregătit, cu pregătire așa precară, foarte ușor să accidentează. Deci la el lucrurile, el trebuie să fie 100% când intră în teren pregătit. Că așa, și mai sunt copii ăștia tinere care n-au... Pe de altă parte, dacă nu-l bași cu Sepsi în... Nu, Andrei trebuie să-l bași, dar să-i dai 30 de minute, da. Că de genul ăsta, adică nu, așa gândesc, eu nu știu, eu nu sunt antrenor, dar... De regulă, în Supercupă, câștigătoarea campionatului are prima șansă în fața deținătoarei cupei. Credeți că acum, având în vedere contextul acesta cu tot ce vorbim, Farul nu s-a putut pregăti cu toți jucătorii, are miercuri meciul din preliminarea Champions League. În acest context, Sepsi devine favorită în Supercupă? Dacă ne gândim doar la acest motiv, da. Sepsi a avut o jucătoare la dispoziție, nu au fost mișcări importante, jucătorii de bază au rămas acolo, plus că a venit un antrenor care are un joc foarte bine organizat, un antrenor care pierde greu, asta poate fi altă subiect de discuție, nu cumva să ducă și în prelungiri, Farul. Să joace vreo de 20 de minute cu Sepsi, sâmbătă și miercuri să joace cu Tiraspolul. Deci, e pentru Farul un joc, zic eu, pentru Hagi, cu probleme sunt de importante. Probabil că o să vedeți, va juca cu Mustineri, așa, asta e părerea mea, din cei care nu prea au apărut până acum în formula de bază. Sunt jucători ăștia importanți, eu știu, Larie, Artean, Kiki, care au făcut pregătirea specifică cu el, dar sunt Băluță, Mazilu, Alibec, Borza, Grameni. Grameni, n-a fost Grameni la lot. A fost accidentat. Grameni nu joacă, deci are deja 5 jucători care, din primul 11, care în clipa de față nu știe când poate conta pe ei. Ioane a făcut pregătirea. La portare și mai poți să cunoaște, știu, și o săptămână, două de absență. Da. Dar... Spunea Alibec, domnul Dinu, și noastră sunteți un om care sunteți foarte realist. Vedeți Farul cu șanse să ajung în grupele Ligii Campionilor? Nu. În grupă, dar în conferență, da. Pentru că întâlnesc două echipe nu net superioare, cel puțin la nivelul lor. Mă refer la Sheriff și la Maccabi Haifa. Echipele care ar trebui să treacă de ele. Că dacă a trecut de cele două echipe, ei sunt în grupe conferență. 100%. Nu mai contează că pierd în după schimb, aceea. În schimb, dacă și Sheriff Tiraspol și Maccabi Haifa, pe care... Da, nu. Pe Maccabi o întâlnesc doar dacă trec de Sheriff. Da. Păi astea sunt jocurile care... Dar dacă Farul este eliminat în primele două duble, adică cu Sheriff și cu încă o echipă pe care o întâlnește ulterior... Păi nu. Dacă pierde cu Sheriff, se duce pe Europa League. Da. Și acolo vor întâlni un cap de serie acolo. Așa mă gândeam și eu, dar nu știu dacă asta e valabil dacă ești eliminat încă din primul tur preliminar din Champions League. Mi se pare că dacă ești eliminat din primul tur, ești o să verificăm de asta. Ești nu, ești trimis în Conference League, nu în Europa League. Da, mă rog. Ideal pentru ei ar fi pierzi, să... Da, ideal pentru ei ar fi să treacă de astea două jocuri și ești toată trimis spun. În turul 2 preliminar din Conference League, unde sunt deja FCSB, Sepsi și... Acolo, dacă pierzi, dispari. Da. Acolo, dacă în turul 2 pierzi, în conferență te duci. Dar asta zic, mi se pare că în acest moment, dacă Farul este eliminată de Sheriff, este trimisă nu în Europa League. Ci... Eu spun că au șanse și îi văd cu șanse bune de a merge mai departe, să treacă cele două jocuri. Nici Maccabi Haifa, nu cred că. Sigur, e un joc greu, o echipă destul de bună în Israel. Acolo vor fi condiții grele de jucat, e foarte cald în Israel în perioada asta, multă umezeală, nu o să fie simplu. Dar, nu poate spun, nu întâlnesc echipe de top din Europa sau din campionate bune, campioane sau ceva. Sunt două, Israel, un campionat Israelului, nu e peste al nostru cu mult sau zic eu, cam la același nivel. Ei tocmai au fost cu această echipă Maccabi Haifa în Champions League și au și făcut niște rezultate. Plus că la națională ne cam temem un pic de Israel. În condițiile în care noi avem deja
9 ani de când nu ajungem în grupele Champions League. Nu știu, eu spun că au, zic că au o șansă să treacă de Tiraspol și până la al doilea joc echipa se așează când teren cât de cât. Eu cred că au șansă. În mod normal, un rege nu se împiedică de un șerif, nu?